Facultatea de Electronică, Telecomunicații și Tehnologii Informaționale, o facultate care a aniversat de curând 50 de ani, o facultate, zicem noi, matură, care încă își încaută rădăcinile tinereții, pentru că domeniul este întotdeauna în permanentă schimbare și apar întotdeauna noi provocări tehnice. Deci prefigurăm că viitorul ne va aduce o industrie microelectronică la Timișoara, să avem, asta este visul nostru, în Silicon Valley de Banat. Șansele sunt extrem de mari, fondurile sunt extrem de mari și cred că va trebui ca facultatea să se redimensioneze, să se regândească tocmai pentru a se plia pe această realitate. Mă bucur să aflu că studenții noștri sunt pe toate meridianele globului și în acest sens îmi doresc și vă doresc să fiți alături de înaintași, să duceți mai departe prestigiul școlii noastre și al dascălilor voștri. Ca să fim mai buni. Până la urmă, asta e menirea unui cadru didactic. Să facă ca învățătorii să-l urmeze și să fie mai buni decât au fost ei. Țintiți sus, cel mai sus, și să nu fiți dezamăgiți dacă ajungeți doar până la jumătate. Când ați ajuns acolo, țintiți și mai sus. Se poate. Puteți să o faceți. Sfaturi. Aș putea să vă dau o grămadă de sfaturi. În primul rând, să rămâneți curioși, să nu vă blazați, să încercați să descoperiți și să folosiți adevărul, chiar dacă uneori supăra. Trebuie însă să știți ce vreți întotdeauna, să vă canalizați eforturile către un țel. Iar țelul nu trebuie să fie jos, ci trebuie să fie cât mai sus, către stele. Ceremonia de absolvire este poate momentul culminant al vieții voastre de student. E cel mai complex și mai amplu eveniment pe care l-a avut o generație de absolvenți. Un moment unic și chiar cred că a fost cea mai frumoasă experiență din viața mea această absolvire și nu o să o uit niciodată. Promoția 2023, we did it! Cred că Marius are merite incontestabile, a fost catalizatorul acestui eveniment și alături de el, desigur, și ceilalți colegi care au participat. Consider că a fost un eveniment de succes, un eveniment emoționant. Da, sincer, nu știu, eu consider că ne-au întrecut așteptările tuturor. Mai ales când a început cântecul pentru părinți, a fost un moment foarte emoționant. Toată lumea plângea, părinți, copii, bunici, profesori. Dați-le aplauze părinților și bunicilor care sunt aici. Momentul dedicat părinților a fost foarte emoționant. Mă bucur că și ei au avut un merit în toată ceremonia. Dragă mamă, și cu ochii lacrimi îți șoptesc, m-ai crescut bunicii neri de seamă, de-o mie de ori îți mulțumesc. Această seară este despre noi, despre reușita noastră, despre bucuria noastră.
Vă doresc să rămâneți la fel cum ați fost până acum, la fel de energici, la fel de frumoși, la fel de voioși. Astăzi sărbătorim împreună realizările voastre remarcabile. Pregătirea pe tot parcursul vieții nu va fi doar un slogan, ci va fi un mod de viață pentru voi. Sunteți minunați cu toții și vă mulțumesc pentru tot. Vă pup! A fi fericit înseamnă să nu te mai simți victimă și să devii autorul propriului destin. Deci, dragi colegi, să nu vă opriți niciodată din explorat și să vă depășiți mereu limitele. Astă seară vă îndemn pe toți să vă luați în brațe părinții și să le spuneți un mulțumesc. Zâmbește toată viața și nici necazul, nici tristețea nu-ți vor înfrânge inima și viața.